Salut, sunt Alex și bine v-am regăsit la un episod de Sam. Da, partea 2, știu că data trecută, episodul 2, ne-am oprit aici, s-a oprit filmarea, deci au rămas ultime secunde, deci nu dă bine. Deci merge cu, nu știu câte fete să Today, we marched on from Fort Strother after sunrise to a creek village where troops fought the savages and shot them like dogs. Honey, it's time for bed. Hang on a second, I'm killing a squaw! Take that, you. Bine, cred că nu vă place. Bă, stați că am făcut asta, dar știți ca mașină. Așa, nu. Da. Nu știu dacă auziți. Este muzică la radio la mașină. Da. Nu mă aud bine, știu. Am testat. Dar că am modificat puțin vocea. S-o răgușit. Se aude parcă am voce de copil de 9 ani. 10? Da, 10. Da. Dar în fapt facem un info video. Da? Info video. După episodul al treilea, că am zis și în episodul de mai cred că l-a făcut ceva mai epic, am zis că voi face un info video, deci nu l-am făcut, deci îl voi face. Sau cred că îl voi face mai pe urmă. Fac. Nu. Până la episodul 20, la când vă dea 20 de abonați, atunci voi face un info video. Bine? Nu vă sperați, dar știu că nu vă supărați. Am de-abia 2 abonați, deci... What the fuck? Nu știu ce cam mașină. Vă dați seama? Nu băgați în seamă chat-ul. Deci, da, mașină de bani. Bine, pe serverul ăsta faci 23k. Bine, când... Bine, refil. Hai să-l omorâm pe ăla. Vreau oi de bani. Așa, mă. Uite că îmi dă calul 112. Sunt sigur. Oooo! Curcane, mătii. Ăla-i curcan, mă. E curcan, mă. Are sniper? Pionixul! Mă tem. Nu sincer, mă tem, am dat o sumedenie de bani și acum am 6 pe ori. Deci nu mai întorc. Deci doar dacă vine ăla. Bine, cred că fac derapat. Nu cred că voi. Trebuie să fac aici. Bă, alea sunt bărci? Da. Bine, să nu dă eu. Ține în mine. Bă, ăla cred că are Niganul care l-a dat la event, bă. Uite ce-i de prost. Uite, dar uite, mă. Unde, bă? Unde că-i dau o bătăiță pentru mașină? Unde prost, bă? Unde? Unde-i nesimțitul? Unde? Unde-i nesimțitul? Mă, nesimțită, unde e? Bă, deci, dă, Doamne, să fii, bă. Uite pe rest. Vinewood, the stars. Uite, mă, cu... Bă, ăștia vreau să-mi pun skin. O, bine, hai că-mi aleg unul, mă. Deci, tamană filmare. Hai pe ăsta. Hai cu ăsta. Deci, nu vă spărați că am înjurat. Mașinuța. Nu mai este tunată din cauza mediocrului ăla. Doamne, la nuntă, mă, muzică de-asta super fideală. Bă, cred că iau și eu alea. Ce să numeau? Cosmetele. Dau tare. Dau de mine.
na. Poliția? Băi, să nu mă urmăresc curcanii. Îți dai seama? Nu. Bă, ați văzut? De ce ați văzut ce la gare ăla? Mă urmărească curcanii, cred. Este un canal de gaming. Asta este, repet, asta este un canal de gaming. Nu! Doamne, ce prost! Uite, ăsta că dă mine. Bă, bine că nu mi-a spart osele. Pune regeu. Tot, mă. E prea bună asta ca să nu o zic. În saltul meu cu parașuta de acum o oră și ceva, am fost în avion cu colegul Virgil, dar și cu un ascultător care ne-a făcut o mărturisire de acolo de la 4000 de metri. Azi știți, eu n-am zburat niciodată, nici măcar cu avionul. Mi s-a părut atât de haios, foarte tare. Și m-am bucurat super mult că avem ascultători atât de curajoși și nebuni să încerce toate chestiile astea foarte tare. Încă o dată la mulți ani Pro FM. Încerc să-l sun și pe Cabral, că am înțeles că și el sare sau a sărit. O să aflu imediat. Cabral, să răspunzi la telefon, chiar dacă ești acolo în avion, da? La mulți ani, ce i-am făcut-o, mă? Și Ariana Grande cu The Weeknd urmează. Bă, de zi că nu-i polițist. Hiturile se aud prima dată la Pro FM. E polițist, curcan nesimțit. Jonathan. I don't know a Jonathan. Yeah, that's the name they gave me at the orphanage after you put me up for adoption. How could you give me away? Bring the family together again. San Andreas telephone for those difficult conversations. Dar evadăm. Da. Hai bă, ce faci? Doamne! Doamne! 10 secunde. Bine. Aici oprim episodul de azi. Da, fel prea mult. Continui seria când. Da, nu uitați să dați like, să vă abonați dacă vă place și vreți să susțineți seria de Sam și în continuare vă zic pa! Sa!